Să înceapă duelul pătratelor. Shike bigula. Shike bigula. Shike bigula. Shike bigula. Am câștigat la aparate, am câștigat la aparate, am câștigat la aparate. Am câștigat la aparate. Am câștigat la aparate. Shike bigula. Am câștigat la aparate. Am câștigat la aparate. Shike bigula. Shike bigula. Shike bigula. Shike bigula. Shike bigula. Am câștigat la aparate. Shike bigula. Am câștigat la aparate. Am câștigat la aparate.